Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Azi voi face lectura generală pentru perioada cuprinsă între 6-12 octombrie, așa că toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au legătură cu Zodia Vărsător. Și haideți să vedem care este situația importantă de știut pentru voi, dragilor din Vărsător, în această săptămână 6-12 octombrie. Ce trebuie voi să știți? Ia să vedem. Dragii mei dragi, se pare că primiți vești care o să vă bucure, anumite lucruri pe care nu le știați, dar pe care o să le aflați și nu oricum, ci în scris. Că este vorba, nu știu, poate de mesaje, text sau de vreun e-mail sau poate chiar prin poștă, legate poate de cariera voastră, de anumite studii sau poate legate chiar și de o relație. După cum bine vedem, avem inima aici. Cert este că aceste noutăți, aceste vești, aceste mesaje oarecum nu știu, vă aduc anumite emoții și emoții, din câte văd eu, destul de bune, destul de pozitive. Da? Nu este rău deloc. Ca o încântare, o să vă încânte efectiv aceste vești scrise. E ceva ce voi poate ați căutat, niște informații, niște răspunsuri. Haideți să vedem ce ne zice tarotul pentru dragii mei din Vărsător în perioada 6-12 octombrie, atât pe plan profesional, material, cât și sentimental. Haideți să vedem. Pe partea profesională, dragii mei dragi, o să fiți așa, una caldă, una rece. Pe plan profesional, cu acești 7 de monede, sunteți într-o perioadă în care eu aș zice că lucrurile în mare, mai ales pentru cei care poate sunteți deja angajați, lucrurile stau destul de bine, dar e posibil ca unii dintre voi totuși să nu prea vă mai placă să pierdeți timpul în joburi în care voi nu prea vedeți rezultate tare bune sau poate așteptați de destul de multă vreme și parcă lucrurile nu se îmbunătățesc, nu știu, poate nu se mărește salariul sau nu se îmbunătățesc condițiile din respectivul loc de muncă. E adevărat că avem aici și zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Nu știu dacă e vorba de vreun șef sau vreun alt asociat, dacă aveți o afacere cu mai mulți asociați. Este cineva aici oricum mai în vârstă posibil, care într-un fel sau altul încearcă să mențină cât mai diplomat din punctul ăsta de vedere și să rezolve un anumit conflict posibil creat la mediul ăsta de muncă. Acum, că voi puteți avea vreun ascendent într-o zodie de apă, și asta poate să fie Rac, Pești sau Scorpion, să aveți un ascendent și să încercați oarecum să fiți cât mai diplomați și cât mai echilibrați. Dacă nu, avem și un cavaler de bâte. Un cavaler de bâte care îmi vorbește totuși de schimbări majore, dragilor. E posibil pentru unii dintre voi ca totuși cineva mai în vârstă să vă ajute să găsiți un loc de muncă, dar un pic forțați de situație.
să căutați acest job. Și asta pentru că e posibil să apară o schimbare de locație sau o schimbare de job într-un mod total neașteptat și să găsiți ceva de muncă total diferit față de ce făceați înainte. Să fie poate un job unde efortul fizic e un pic mai mult decât cel mental. Cum de asemenea acest cavaler de bâte poate să simbolizeze și vreun rival la locul de muncă. Un rival, nu știu dacă zodiile astea de foc, berbec, leu, săgetător să vă spună ceva, dar sunt aici cineva trece la acțiune și nu oricum, în mare viteză. Este cineva care, foarte încăpățânat, care nu o să dea un pas înapoi așa ușor, sau poate chiar deloc. Acum, puteți voi, dacă nu aveți un ascendent într-o zodie de apă, puteți avea un ascendent într-o zodie de foc și în cazul acesta voi sunteți cei care efectiv nu veți da un pas înapoi pentru că voi vreți să vă iasă ceva, să vă iasă pe planul ăsta profesional. Chiar dacă voi acum nu vedeți cine știe ce schimbări, cine știe ce rezultate și le cam așteptați de ceva vreme, totuși se pare că nu vă veți lăsa. Nu vă veți lăsa pentru că nu, pur și simplu veți fi foarte, foarte îndrăjiți pentru a obține ceea ce pe voi vă interesează pe planul ăsta al muncii. Haideți să vedem la bănuți. La bănuți, și dacă voi ați băga banii împreună cu altcineva, sau ați lucrat cu altcineva, nu știu, la un proiect, într-o echipă și așteptați și recompensa, nu, financiară pentru acest lucru. Zodia Fecioară, zodia Berbec, pe partea banilor, dacă vă spune ceva. Ce se întâmplă? Se întâmplă că lucrul ăsta, tocmai banii ăștia care vin din proiectul ăsta, în care ați fost o echipă, în care s-a lucrat și cu alte persoane, or să vă aducă destul de mult echilibru pe partea asta a finanțelor. Dar ce este și mai interesant este faptul că avem împăratul. Și împăratul îmi vorbește de ori de vreun ceva legat de vreo moștenire, ceva pe la notariat, vreun proces legal. Cumva lucrurile se vor pune într-un fel în ordine pe partea asta financiară. Și e ceva legat de trecutul, ceva din trecutul vostru, care ajunge cumva să capete importanță sau pur și simplu să iasă la rampă, să vină, nu știu, vreo dată importantă legată de un proces sau legată de o moștenire sau legată de ceva care a implicat și niște documente, niște acte și la care voi sunteți foarte atenți și veți da, ca să zic așa, întâietate. Nu vă veți grăbi, mergeți pas cu pas așa, să vedeți exact despre ce e vorba. Poate să vă vină și vreo înștiințare, dragilor, așa cum bine am văzut aici. O înștiințare scrisă legată de niște bani. Bani importanți pentru voi, de-al minte. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, cei care, încă o dată, se repetă zodiile de pământ. Nu, încă o dată, ba da, am avut Fecioară. Și aici iar avem Taur, Fecioară sau Capricorn. Dragii mei, dragi, trebuie să vă spun că cumva ceva se mișcă lent în relația voastră, se mișcă foarte lent. Cumva nu știu dacă există și trebuie atât de multă răbdare. Nu știu,
Orică perechea voastră sau voi, unul din voi, va trebui să plece departe. Iar în momentul când se va întâmpla acest lucru, cineva va fi în poziția de a, cum să zic eu, de a se supraîncărca de responsabilități. Cineva va duce greu mai mult decât celălalt. Mare grijă, pentru că nu prea e bine și nu prea e nici etic și nici corect și de niciun punct de vedere. Aici cineva va duce mai mult greu decât cealaltă persoană. Cumva greutățile nu se împart la doi, cum ar fi normal și firesc. Și tocmai acest lucru poate duce la o epuizare atât fizică cât și mentală. Vis-a-vis de acest cavaler de monede, în afară de faptul că eu aș zice totuși că ori e cineva foarte perfecționist, cineva care merge foarte mult ca totul să fie, poate nu neapărat perfect, că nu există perfecțiune, dar aproape perfect. Lucru care te face să străbăiască să ai foarte multă răbdare, extraordinar de multă răbdare. Acum, e posibil, dacă nu vorbim de o energie, să vorbim strict de situație, o situație care să ceară foarte multe responsabilități. Să ceară să vă țineți poate unul sau celălalt de un cuvânt dat, să vă onorați un anumit compromis. Poate să fie faptul că unul dintre voi, mai ales cei care voi știți că aveți un ascendent sau luna, în mare parte luna sau Venus, într-o zodie de pământ, nu fiți încăpățânați în această perioadă. Pentru că încăpățânarea și ideea aia că lucrurile trebuie făcute doar în așa fel, duce la finalizare. O finalizare. În general, lumea este o carte pozitivă, dar la fel de pozitivă că anunță un sfârșit, un final, o etapă, un capitol din viața voastră, cumva se termină. Acum, poate să mai aducă ceva, e adevărat, nu pentru toată lumea, eu fac datoria și vă spun. Lumea să ne vorbească de responsabilitatea venirii pe lumea unui copil. Și nu va fi o responsabilitate ușoară. Iar unul dintre voi va duce greul acestor responsabilități. Și cumva știe lucrul ăsta. Mergem mai departe. Cei care sunteți singurei, avem aici zodia Leu și alte zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Dragii mei dragi, o veste bună, aș zice eu, o veste bună în care cumva se cresc șansele, să zic așa, să cunoști pe cineva foarte generos, prin intermediul unor persoane cunoscute. Și veți avea către sfârșitul acestei perioade, 6-12 octombrie, o comunicare foarte interesantă. O comunicare, aș spune, care o carismă, care să atragă. Orică e o persoană carismatică și o să vă placă, ori pur și simplu comunicarea cu această energie este una care să vă facă plăcere. Este una care să vă atingă acolo la coarda sensibilă. Dar e o veste bună pentru voi. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Vărsător, pentru această săptămână.
Trebuie să vă zic că voi nu stați deloc atât de rău. Cred că, dacă nu mă înșel, sunteți a doua zodie, care totuși cărțile nu mi-au arătat lucruri atât de complicate. Dragilor, mesajul pentru voi este intuiția. Ai încredere în vocea ta interioară, intuiția ta știe care este drumul. Se pare că veți fi puși, într-adevăr, în această săptămână, în situația în care să vedeți ce opțiune aveți, pe ce drum o luați, ce decizii luați. Și mie cărțile cel puțin îmi dă acest mesaj important: să vă ascultați intuiția, să vă ascultați flair-ul, să vă ascultați acea voce interioară care să vă spună cam ce opțiuni să alegeți, încotro să o luați. Da? Să vă lăsați așa ghidați de intuiție. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi pentru această săptămână. Eu vă mulțumesc pentru prezență, ca de obicei, vă mulțumesc pentru că ați fost lângă mine și, desigur, mulțumesc tuturor celor care contribuie ca de fiecare dată cu mult drag prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor voastre la dezvoltarea acestui proiect numit Tarot Flori de Loto. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu totuși vă doresc să aveți o săptămână cât mai liniștită, dragilor. Cât mai liniștită. La voi totuși lucrurile, să zic, că sunt un pic mai roz, dar pentru această săptămână, per general așa, pentru foarte multe zodii lucrurile nu stau chiar așa. E foarte multă tensiune în aer. Foarte multă tensiune în aer și... Dar eu sper că o să, cu răbdare, în primul și în primul rând, înhămați-vă cu multă răbdare. Cu multă răbdare și cu acea idee de a ne exprima ceea ce vrem să spunem într-o manieră cât mai calmă posibil. Cine poate? Cine poate? Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Până data viitoare, numai bine, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți.